Și totuși, de ce nu reușesc să slăbesc? Dacă ți-ai pus și tu această întrebare, s-ar putea să te confrunți cu una sau mai multe dintre situațiile care îți sabotează drumul spre greutatea dorită. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video vreau să-ți vorbesc despre cele mai întâlnite 7 greșeli atunci când vrei să slăbești. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Hai să vedem împreună de ce nu reușești să slăbești. Ai așteptări nerealiste. Nu-ți propune să scapi în 2 săptămâni de greutatea acumulată în 20 de ani. Chiar dacă de-abia aștepți să te bucuri de noua ta formă fizică, doar răbdarea te va ajuta să faci schimbări care să reziste în timp. Dacă îți stabilești obiective realiste, de exemplu să slăbești 3-4 kg pe lună sau să reduci 500 de kilocalorii din consumul zilnic, îți va fi mai ușor să le duci la bun sfârșit. Nu te gândi la dietă ca la o perioadă de restricții extreme după care nu te va mai interesa nimic, ci ca un proces de învățare și deprindere a unor obiceiuri bune. Slăbirea nu este un parcurs liniar, constant, ci vei avea și perioade de stagnare sau poate chiar vei pune la loc câteva dintre kilogramele slăbite. Nu te descuraja, face parte din proces. Te concentrezi doar pe numărul de kilograme. Cel mai simplu mod să evaluezi cât ai slăbit este să vezi câte kilograme ai dat jos, însă nu te baza doar pe cântar. Poate ai scăzut în centimetri la talie, coapse sau brațe, iar hainele îți vin mai bine. Ori poate ai crescut în masă musculară și ți s-a redus cantitatea de țesut adipos. Pentru a descoperi cum s-a schimbat în timp compoziția ta corporală, adică raportul grăsime versus masă slabă, există anumite investigații, cum ar fi adipometria cu ultrasunete, analiza impedanței bioelectrice, analiza corporală 3D. Rezultatele lor îți vor indica mai clar transformările prin care trece corpul tău în urma slăbitului. Faci mișcare, dar pierzi din vedere alimentația. Este important să ai un stil de viață activ, nu doar pentru slăbit, ci și pentru starea ta generală de sănătate. Totuși, dacă vrei să elimini mai multe kilograme, acordă atenție și meniului tău, pe lângă orele de fitness, alergare sau not. Adesea oamenii supraestimează numărul calorilor arse în timpul efortului fizic și au senzația că pot mânca mult mai mult. Deși fac sport, ei cresc și cantitatea de alimente consumată, astfel că nu reușesc să slăbească. Alimentele hrănitoare, sățioase, combinate cu activitatea fizică făcută constant, te vor ajuta să pierzi din greutate în mod sănătos și să fii în formă. Reduci prea mult cantitatea de calorii consumate. Ca să slăbești, trebuie să fii în deficit caloric. Totuși, dacă exagerezi, s-ar putea să nu ai succes pe termen lung. Într-adevăr, la început vei slăbi mai mult, dar foarte probabil nu vei putea menține dieta restrictivă și vei reveni la vechile obiceiuri, ceea ce se poate traduce chiar în kilograme în plus. Schimbările la nivelul metabolismului cauzate de restricția calorică excesivă îți pot sabota pe viitor capacitatea de a atinge și a menține greutatea dorită. Așadar, păstrează o abordare moderată când reduci din calorii și asigură-te că nu faci foamea. Consumi multe alimente etichetate ca sănătoase, dar bogate caloric. Biscuiții fără gluten, nucile și semințele, uleiul de măsline, brânzeturile și cremele vegane sunt prezentate ca fiind sănătoase, însă asta nu înseamnă că le poți consuma în cantități exagerate. O punguță de nuci și fructe uscate de 100 de grame, care se mănâncă foarte ușor, poate ajunge până la 500-600 de kilocalorii. Același lucru este valabil și pentru biscuiții din făină integrală, de exemplu, care chiar dacă au mai multe fibre decât unii din făină albă, nu înseamnă că au automat și mai puține calorii. Un aliment poate fi nutritiv, bogat în vitamine și minerale, dar și bogat caloric. Atenție deci la produsele cu multe calorii, indiferent de cât de naturale sunt ingredientele lor. Urmezi diete extreme și excluzi anumite alimente sau categorii de alimente. Sunt multe diete care arată cu degetul carbohidrații sau grăsimile, propunând reducerea lor pe motiv că îngrașă. Niciun aliment nu îngrașă și nici nu slăbește în sine. Contează alimentația per ansamblu și consumul caloric. Există un raport optim zilnic de macronutrienți de care corpul are nevoie pentru a funcționa așa cum trebuie. În general, pentru un adult, acesta este de 50% carbohidrați, 20% proteine, 30% grăsimi din necesarul caloric zilnic, însă procentele variază în funcție de sex, vârstă, etapa din viață, obiective și nivel de activitate fizică. Limitarea excesivă a carbohidraților vine de obicei cu stări de oboseală și apatie, în timp ce lipsa grăsimilor bune poate contribui la apariția dezechilibrelor hormonale și deficiențe de absorbție a unor vitamine. Poți consuma orice fel de aliment, inclusiv dulciuri, doar micșorează porția sau servește-le mai rar decât de înainte. Pune accentul pe mâncărurile hrănitoare și sățioase. Apelezi la ceaiuri de slăbit, pastile sau alte produse minune.
Dintre toate mirajele slăbitului, probabil cel mai des apare ideea că există o pilulă care să rezolve imediat și fără efort problema excesului ponderal, odată pentru totdeauna. Oare dacă aceste ceaiuri detox și prafuri ar fi eficiente, chiar ar mai exista atâtea persoane care se chinuie să slăbească? Tot ce fac aceste produse este să slăbească portofelul sau cardul, nu și kilogramele tale în plus. Dacă și tu te regăsești în aceste situații, sfatul meu este să apelezi la un specialist pentru a primi un plan personalizat de slăbire, adaptat nevoilor tale calorice și care să nu-ți afecteze sănătatea. Eu te aștept la Superfit, la clinică sau online, să înveți să faci alegeri alimentare mai bune și să ajungi la silueta dorită. Până atunci, nu uita să te abonezi la canalul Superfit.